Hai sus, bravo! Uite. Gata. Uite-te cu picioarele încrucișate. Hopa, bravo! Mai cădem, mai... Ce să fac cu... Să-i facem carnetul lui Sara, pașaportul sau... Păi îl fac. Acum? Sau... Da. Haide că ai obosit deja. Să ajunge, gata. Gata, frumosul. Da, stai că mai are. Tu frumoasă, tu. Ce faci tu, veselie, tu? Cine-i veselia? Așa, să odihnim. Ce? Așa, mă! Bravo, tu, Vicky, tu! Încet, că se lovește! Gata, tu, că te lovești, tu! Mușcă? Hei, ce faci? Hei, Vicky! Se joacă?